te învață la școală, de parcă ar mai fi ceva nou de învățat. Ai făcut tot în afară de faptul să faci ceva cu adevărat. Ai rezolvat tot ce era de rezolvat, mai puțin ce era cu adevărat important. Stai și te întrebi și tu, ca și mine, de ce la final nu iese bine și te prinzi